Un nou accident tragic cu implicarea unui polițist. De această dată, un angajat al brigăzii cu destinație specială Fulger, pe civil, în afara orelor de serviciu și cu mașina personală, a tamponat pe un traseu din Hâncești un pieton care a decedat în drum spre spital. Potrivit IGP, polițistul nu era beat și este cercetat penal. Jurnaliștii de la Puls Media scriu însă că bărbatul fugise de la fața locului, dar a fost găsit după câteva ore de căutări. Mai multe detalii aflați din subiect. Potrivit poliției, aseară în jurul orei 21, pe traseul Hâncești-Cimișlia, la ieșirea din satul Bozieni, un bărbat de 30 de ani, la volanul unui BMW X5, a tamponat un pieton pe carosabil. Victima a fost preluată de ambulanță, însă a decedat în drum spre spital. Este vorba despre un bărbat cu vârsta de 45-50 de ani, neidentificat până la moment. Ajunși la fața locului, oamenii legii au stabilit că la volanul mașinii personale se afla un angajat de la Fulger, pe civil, în afara orelor de serviciu. Acesta a fost testat alcool scopic, rezultatul fiind negativ. Poliția mai scrie că la locul accidentului s-a prezentat un șofer care, la distanță de câteva minute, a reușit să evite persoana care mergea pe carosabil. Acesta a declarat polițiștilor că era atenționat cu faruri de conducătorii auto din sens opus, care observau pietonul pe traseul neiluminat, îmbrăcat în haine întunecate. Șoferul a prezentat secvența video de pe camera de bord a mașinii sale, în care se vede cum în ultimul moment observă persoana și reușește să o evite, intrând pe contrasens. Angajatul de la Fulger activează în poliție de 10 ani. În urma accidentului a fost reținut pentru 72 de ore, fiind deschis un dosar penal, precizează IGP. Dar potrivit surselor Puls Media MD, imediat după impact, șoferul ar fi fugit de la fața locului. Automobilul acestuia a fost anunțat în căutare de către factorii de decizie din cadrul Inspectoratului de Poliție Hâncești și ar fi fost reținut de oamenii legii după miezul nopții, în jurul orei 1, la aproximativ 6 ore după producerea accidentului, mai scrie publicația. L-am contactat pe Vitalie Țurcan, comisarul șef al Inspectoratului de Poliție Hâncești, pentru mai multe detalii. Acesta ne-a răspuns la telefon, dar când a aflat că vorbește cu un jurnalist, a transmis receptorul unei subalterne. Alo? Alo? Da, vă ascult. Bună ziua! Bună ziua! Dinu Rusnac, Orizont TV, convorbirea noastră se înregistrează. Domnul Vitalie Țurcanu? Da, vă ascult. Bună ziua! Vreau să vorbesc cu Vitalie Țurcan, comisar șef Hâncești. Vorbesc cu mine, lui revin și vă spun cum faci. Peste un timp, angajata poliției de la Hâncești a revenit și ne-a spus că Vitalie Țurcan, comisarul șef al raionului, refuză să vorbească cu noi. Dumnealui declarații nu dorește să oferă, dar toate informațiile ce ține de cazul dat, dumnealui a spus că le puteți lua de la ofițerul de presă a IGP, doamna Fietco. Angajata poliției de la Hâncești, Ecaterina Dobceac, ne-a confirmat că un BMW a fost anunțat în căutare, care mai apoi a fost anulată, după ce mașina a fost găsită. Am sunat-o de două ori și pe Diana Fetco, șefa secției comunicare și protocol a Inspectoratului General al Poliției, dar aceasta nu a răspuns la telefon. Amintim că doar în ultimele zile s-au mai produs 4 accidente de circulație cu implicarea oamenilor legii, în 3 cazuri aceștia aflându-se în stare de ebrietate la volan. 2 polițiști urmează să fie concediați. Printre incidente este și cel din orașul Sângera, când o polițistă băută a lovit mortal o femeie și a rănit alte 2 minore. Suspecta, care și-ar fi recunoscut vina, a refuzat să fie apărată de avocat. Ea a primit mandat de arestare pentru 30 de zile în izolator. Aflarea polițiștilor băuți la volan este un fenomen care se produce cu regularitate în ultimii 3 ani, a declarat anterior ministrul de interne Adrian Iefros. El a mai adăugat că poliția va intensifica acțiunile menite să prevină condusul sub influența alcoolului, iar mașinile celor găsiți vinovați vor fi confiscate.